Nu pune că pun eu. Filmez, dacă mai jur ăsta se moare de noi dau lui Cocu că e terminat. Îmi jur în continuu și out of character și in character. Uite-te la el. Atât știe să facă. Ce că taci mă că sunt săraci. Sărăcilă. Uite-te la el. Du-te bă, mașină. Suntem 4 pe server, 4 pe server. N-are altă treabă, hai să nu intrăm, hai. Sper că ai filmat asta. Am filmat-o, da. Și cum a scris ăla pe slash mică să Da. Și pe el ID 1554. Da, am filmat-o, da. Uite și tu cât de prost sunt la condus, uite-te la ei, dau în toți stâlpii. Mamă, poate bubuia aia că la mine a intrat fix în ea. Da, probabil, nu știu. Mă, Cred că scot armele și mă piși pe el. Auzi, slăbit, pune-și mie benzină, te rog. Pune-și mie benzină. Ia întreabă-l, tu n-ai bani, sărac? Nu băga că se bugăiește. nu se bubuiește, mă, că așa arată și la mașină. Nu știu ce zic. Auzi, dar noi suntem în roleplay acum, nu? Nu știu. Ia să scoatem noi armele la el, cât e ceasul? E 8:29, are noroc că la 8, dacă era 8, zic că mă-i frie, îi luam glanda acum. Nu mai stăteam la discuții. Hai, intră. Pe unde scrie ceasul? Păi, ceasul din... uite, 2 săraci, băi. Și-a terminat, n-am mai văzut, lasă-mi pace. Mă, să-mi repar mașina. Ceasul e 8:30 în viața reală. De la 10 la 8 ai voie să jefuiești în locuri publice. Opa. N-ai auzit? Ce? De la 10 la 8 în viața reală ai voie să jefuiești în locuri publice. Și da, dacă era ora 10, îți dai seama că îl luam. Scoteam armele ce ai mașină blindată, merg prin și trag prin părți, mare lucru. Uite și tu cu aia, uite-te la ei. Ce că ce sclavi. Nu mai lasă-i în pace. Ai murit? Da, du-te înapoi în mașină. Du-te înapoi în mașină, du-te înapoi în mașină. Au blipsuri pe hartă, da. Au blipsuri pe hartă, hai, intră. Nu mai are. Ai căcat, și de unde știe unde suntem? Da, Poate pula are, nu știu. Cred că are, mă, de prost. A, mă, că nu-l aduc eu într-un loc retras, de-mi scot armele, îl pișam și pe el. Uite-te, Elena. Ia, mă, simuleze accidentul. Ia, taci, vreau să văd dacă simuleze, S-a întors. Stă 2 secunde și pe aia pleacă. Nu, văd că nu pleacă. Hai să trec. Când plec eu pleacă, Ia. Ți-am zis, uite, ce... Îl am pe filmare oricum, nu e bai. Ia fii atent aici. Te-mi pui mei de prostul de rec. Hai, vino. Vino aici dacă ești șmecher. Du-te în spate, hai. Ce drag de prost. Pune-te aici, nu contează. Hai, marzi de aici. Rămâi aici, că avem geamurile blindate pe spate. Și n-are cum să ne tragă prin geamuri. Ești pe ele prost. Da, să-mi pun și eu o mașină. Oricum mașina are ce să ne facă. Uite ce prost e, ia. Ai, pe sus. E clar. Ia, hai, trage, hai. Mi-a tras? Cum m-a omorât totuși? Uite-te la ei ce fac. Ce troll poate să facă? Deci nu înțeleg, mă, pe ăștia de vin și fac troll. Eu nu mai... Nu, că eu încep să